anul care a trecut. Nu putem să mai schimbăm tot ce în el s-a petrecut. Altul nou ne stă în față, zilele sunt numărate și nu știm câți ani vor fi, câte clipe sunt pregătite. De vor fi zile senine, înnorate, câte vor fi, una știu, Iisus e viu și cu El vom birui. Anii trec ca și un sunet și ca un fum rătăcitor și se duc în grabă mare, toate trec în viitor. Anul care a venit este o taină pentru toți, dar din orice încercare știm, Iisuse, că ne scoți. Amen. Acest an de îndurare, pace, dacă lași pentru noi, vrem să-ți mulțumim, Iisuse, de belșug și de nevoi. Aleluia! Anii trec și trecem și noi, precum vila în calendar. Azi îți mulțumim frumos de viața ta în dar. Toate sunt păstrate în taină, bucuriile vieții, chiar și suferința noastră sunt pe căile vieții. Pentru anii ce s-au dus, înălțăm azi mulțumire. Pentru dragostea de frați, pentru sfinte părtășii, pentru multele încercări și iubirea ta de tată, ne smerim în fața ta, pentru jertfa ta curată, pentru zilele care se scurg mereu, ce se adună an de an, care trec ca valul mării și ajungem la liman, unde nu va fi durere și nici ceasuri numărate, cu acei care vor fi scriși în mâna, de mâna ta în Sfânta Carte. Aleluia. În an de îndurare, de întâmplări surprinzătoare, pentru viitorul, pentru că viitorul nu-l știm, cu bucurii, cu întristare, prin ce vom trece, ce stări, toate le știe doar Iisus, pentru El surprize nu-s, dar orice zi ce va fi dată, va fi binecuvântată, dacă trăim după cuvânt, curățiți prin Duh pe acest pământ și când surprizele mai vin, cu bucurii sau poate chin, vom trece voi, vom înainta, că știm că asta e voia sa. Aleluia! Orice zi s-o prețuim, că poate alta n-o mai primim. Să lucrăm cu hărnicie, cu spor pe al Evangheliei ogor, să-L rugăm pe Dumnezeu să ne dea har, să ne dea putere, să fim sare pe pământ și în lume mângâiere. Să rugăm pe Dumnezeu inima să o curățească de orice urmă de îndoială, să o învețe, să o iubească. L-am rugat în nopți de taină, când stăteam în părtășie, să-mi arate calea dreaptă, drumul drept spre veșnicie. L-am rugat pe Dumnezeu să lase îndurare, să ne dea un an de pace și de binecuvântare. Aleluia! L-am rugat să alungă boala, să o ducă în pustie, să aducă în locul ei credință și bucurie. Aleluia! L-am rugat pe Cel ce-i Tată, Tată Sfânt și iubitor, să reverse mângâiere și trezire în popor. Și privind spre viitor, cu nădejde și credință, L-am rugat pe drumul vieții să reverse biruință. Amin.